Magazinul de prezentare a societății Sece Killer din zona Rădăuț, care a plătit anul trecut taxe la buget de 2,2 milioane de euro, a fost închis de ANAF după ce o echipă de control a descoperit un minus de 50 de lei. Urma unui control a ANAF-ului, la magazinul din centru s-a găsit o diferență minus de 55 de lei și nu știu câți bănuți. Și în urma întocmirii procesului verbal de către inspectorii ANAF, s-a propus închiderea magazinului pe o lună de zile plus o amendă de 5.000 de lei. Lucru pe care noi l-am contestat și am refuzat semnarea procesului verbal. Trebuie să precizez că să se înțeleagă de către toată lumea că nu suntem împotriva eradicării invaziunii fiscale. Dar nici nu suntem pentru aplicarea legii numai în spiritul ei discreționar, fără discernământ. Nu reproșăm nimic inspectorilor de la ANAF, pentru că ei s-au comportat normal, au aplicat legea și probabil că astea sunt normele și instrucțiunile care le au ei. În urma acestor demersuri, lucrătorii ANAF au aplicat o amendă de 5.000 de lei și au suspendat activitatea magazinului timp de o lună. Patronul magazinului, Alexandru Șcheul, precum și alți angajați din conducere, sunt foarte nemulțumiți de această decizie luată de controlorii ANAF, susținând că se mai pot comite erori umane și nu consideră că a fost vorba de ceva ilegal în cazul de față, atâta timp cât societatea era la zi cu plata taxelor și impozitelor. Litigați? Da, da. E inerent, în activitatea de comerț e inerent diferențele astea. Nu sunt lucruri ca să fac o... Nu e farmacie, domnule, îi lasă unul 10 bani, poți să 50 de bani. Sau greșește gestionarea în momentul... De fapt, anecdotii spun, nu știu dacă asta e și realitatea, cineva din Rădăuț a recunoscut că efectiv el este cel care a primit acei 50 de lei și a greșit gestionarea, dar e rușine să recunoască acum. Dar astea nu sunt date certe, nu sunt... O luăm ca o anecdotă. Societatea Killer are în subordine aproximativ 200 de angajați, iar din cauza acestui incident nu este exclus ca o parte din ei să fie disponibilizați. Aici lucrează în jur de 200 de oameni care au salarii mult peste salariul minim pe economie, realizând venituri în jur de 500, până la 500 de euro pe lună, și care prin închiderea magazinului, unde, așa cum vă precizam, vindem destul de mult, însemna să disponibilizăm. Odată cu închiderea magazinului, timp de o lună de zile, statul va fi păgubit de sumele virate de magazin pentru plata taxelor și impozitelor, care nu erau chiar de neglijat, având în vedere că acest magazin avea vânzări zilnice de aproximativ 30.000 de lei. Trebuie să înțelegem că acest fenomen de închiderea magazinului prejudicează în sus statul, veniturile la buget. Noi, în cursul anului 2014, am plătit la bugetul de stat în jur de 2.250.000 de euro, aceasta la o cifră de afaceri de 12.500.000 de euro. Vă dați seama că este aproape 25% din cifra de afaceri. Cei din conducerea societății au afirmat că ei vor contesta în instanță această decizie, deoarece consideră că măsurile luate de către inspectorii ANAF au fost prea drastice. Urmează să privim procesul verbal și să vedem ce se va întâmpla mai departe, să contestăm în instanță și decizia instanței va fi hotărătoare. Pagubele ce îi se aduc societății în urma închiderii magazinului pe o perioadă de o lună sunt destul de însemnate, asta deoarece firma se bucura de un număr mare de clienți. Magazinul vinde în jur de, în lunile bune, vinde de 600.000 de lei. Asta înseamnă că s-o cotiți aici TVA-ul, deci 24% plus 5 oameni care lucrează acolo,
care au niște salarii destul de mari. Deci, nu cuantificăm acum în mod cert, astea sunt pagubile. Dar ele, e clar că sunt. Și nu ca pagubă, ci ca fenomen din închiderea acestor magazine. Trebuie gândit altfel. Pentru că ele, închiderea, vă spun, nu face decât să scadă aportul la buget a societăților. Cu toate acestea, reprezentanții firmei au afirmat că nu se tem de concurență și nu consideră că e cazul ca cineva să profite de pe urma faptului că aceștia vor avea închis un magazin din cele 15 pe care le au în diverse localități din țară. Nu știu, nu vrem să gândim așa departe la concurență sau la firmă. Sigur că fiecare firmă concurentă, normal, are altă nișă pe piață. În momentul în care se închide un magazin care vinde de 600.000, dar nu cred că asta este important acum și nici nu vreau să mă gândesc la o chestie de genul ăsta, pentru că știți cum e, cine sapă groapa altuia poate să cadă în el. Noi ar trebui să avem mai mult un spirit de colaborare și de aia, pentru că ce mi se întâmplă mie azi s-ar putea să se întâmple celălalt data următoare și nu cred că e corect, dacă nu gândim așa.